Bună, fete! Vreau să vă fac aici, să vă arăt cum să face un bob de struguri. Uite, am dat de 21 de ori după partea asta a croșetei. Croșeta bunicii. Și acum bat pe el două rânduri. Ca să nu... Uite, eu fac boabele așa fără gaură. Așa le-am învățat mie, așa îmi plac. Fiecare le... Ca să economisească firul, pardon. Le lasă cu dita mai găuroiul. Ceea ce nu e estetic. Dar acum fiecare cum vrea. Am bătut de 2 ori. Acum încep să fac ăsta. 2, 3, 4, 5, 6, 7. De 21 de ori. Am dat după croșetă. Deci o dau aici și acum o trag, prind ultima buclă și trag prin ea. Acum trag firul și îl prind aici. Așa, iar de 21 de ori. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 14, 15, 21. Da? Deci eu le adun aici. Mi-l dau spre vârful croșetei. Prind ultima buclă. Multe fete nu reușesc să facă. Eu vreau să le împărtășesc din truc. Pentru că e un truc în orice lucru. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Așa? Deci îl trag spre vârf tot timpul. Ultima buclă și am trecut. Trag bine. Trag cât se poate de bine că să ies. Deci de 21 de ori, da? Uite. Trag prin ultima buclă. Aici. Așa. Și acum prind aici. Bine? Acum iar de 21 de ori. Țin bine așa. Și strâng. Bine, până vine aici. Deci, procedura asta urmează de jur împrejur până când bobul arată așa. Arată bobul așa. Pe spate vin încă o dată de jur împrejur cu croșeta ca să pot să-l prind bine aici. De marginile astea vin bine prins. Să vină frumos. Cam asta e tot. Asta e toată demonstrația. Vă mulțumesc, vă pup!